Zombie 2. Deocamdată sunt singur. Că n-a venit nimeni. Sunt doar cu Emma, dar nu pot să fiu cu lei pe acest joc. Că nu-i Survivor. Nu este Survivor acesta. Dacă căutați pe magazin Play și îl găsiți voi. Vedeți aici că am rămas fără mezină și ridicăm așa. O să facem mulți banoți ca să scăpăm de zombii aceștia. Vedeți că nu v-am arătat celelalte mașini pe care le-am tunat. Sunt și ele tari, un pic de tot. Dar asta e cea mai interesantă mașină din jocul acesta. Dacă vreți să nu vă plictisiți, aveți ocazia să vă distrăscați de pe magazin Play. Și nu uitați să vă abonați. Și nu uitați să apăsați și butonul de like, apreciam mult când faceți acest gest. Și mi-am luat și de asta ca să tai acest zombie care mă enervează. Ca să trec mai repede de ei. Hai cu scotă! Du-te bă de aici, bă, du-te bă de aici. Ui! Mult bănuți o să facem în acest episod. Eu Emma. Și am uitat că vă spun și sunt și cu Emma. Dacă nu știați. Facem bănuți din când în când. În fiecare seară o să facem acest episod. Că e unul noaptea. E unul noaptea. Și Emma o să plece acum. O să vină verișorul meu, o să stea la mine și o să ne jucăm Minecraft pe dacă vreți. Puteți să jucăm tot ce vrem pentru că am telefonul meu. De capăla. Și o să facem multe din ce în cel mai multe clipuri. Și da, o să ne auzim data viitoare, pa, pa!